și se luară la cale, feciorul înainte, iar câinii după el. Și s-au dus mult prin cel iad, până au dat de o casă la poalele unui munte. Acolo ședea crăiasa iadului, mama lupului celui cu cap de fier. Doamne, ce bidiganie proastă mai era aceea! O babă bătrână, lungă, deșirată, seacă, neagră, cu niște dinți ca hecela și cu unghii ca secerile. Dar ce umbli aici în țara mea? Zise bătrâna. Am venit, zise feciorul, să mă bag slugă. Bine, zise baba, eu am lipsă de slugă. Să umble la capre, bagă-te la mine! Și se învoiră și ieșiră cu caprele la pășune prin munții babei, iar câinii se țineau tot de fecior. Când ajunse lupul cel cu cap de fier la apa ce despărțește țara cu vioșilor de către iad, pe unde trecuse feciorul, nu se încumetă să treacă, temându-se de înecare. Deci se duse pe țărmul apei tot în sus, până a dat de izvorul apei, că dar acolo va fi apa mai îngustă ca să poată trece peste ea, orică nu va fi așa afundă. Și mergând lupul așa, ajunse la granița iadului, unde se bat munții în capete ca berbecii și nu stau să se odihnească decât ziua la amiaz, dar și atunci numai cât clipești cu ochii odată. Stă lupul o leacă și răsuflă de 2-3 ori până se lasă munții de bătaie. Atunci fuga să treacă printre ei, dar vai, îl apucară munții între capete și mi-l bontăniră, de nu putea ieși nici înainte, nici îndărăpt. Se văieta bietul lup, dar așa se văieta de tare, încât plângea iadul de mila lui. Și l-a auzit mumăsa și s-a dus până acolo și plângea și ea de mila lui, cum îl burdușau munții. Și de putut ieși dintre capetele lor nici vorbă. Până a doua zi, la amiază tătu crăiasa iadului lângă munți și se uita cu jale cum îi băteau copilul. Dar când fu a doua zi la amiază, când stau munții în loc, o clipită de se uită unul în ochii celuilalt, atunci îl prinse bătrâna pe lup de ureche și îl trase afară. Dar nu-l putu scoate destul de repede, ci ajunse o leacă vârful coadei mai îndărăpt. Când începu bătaia munților și ciontară munții coada. De atunci n-au lupii coada lungă ca vulpile. Mergând lupul către casă cu mumă sa, începe-i povesti toate pățaniile. Nu pot mamă învinge cu un om, cu un blăstămat de ficior tânăr. Îl sprijinește Sfântul Petru și toți sfinții, oricât îmi sfârm capul cum să-l prăpădesc, cu el nu-i chip să o scot la cale după legile noastre. De 3 ani de zile fug după el. Chiar când ieșa din cununie, l-am luat la goană, ca să-mi pun capul și tot nu-l pot prinde în cursă. Odată era cât pe aici să pun brânca pe el. Dar mi-l smulse mai din gheară Sfânta Miercure din rai. Altădată îl scăpă Sfânta Vinere și a treia oară Sfânta Duminică. De la apă i-am pierdut urma de tot și stau să torb de necăjit. Lasă-l, dragul mami, că acum tot nu scapă de tine, că e slugă la noi. Tu te bagă sub masă, fă-ți acolo groapă. Și până cinează, apucă-l de picior și-l tragi la tine. Doamne, cum se mai bucură lupul când auzi vorbele cele mângăietoare ale mumii sale. Feciorul era la capre. Vede bine, zice odată. Stăpâne, chiar acum a sosit lupul la apă. Iată că vrea să treacă, dar nu cutează. Uite, uite, se duce pe țărmurile apei la deal. Acum ajunge unde se bat munții în capete. Iată-l, intră printre munți. Aude bine, zice. Ia-mi tăceți, auziți-l cum se scăoaie. Cheamă pe mumăsa să-l scoată. Dar nu vezi, zice, vede bine. Cum fuge stăpâna noastră tot bocindu-se într-acolo. Iată, ajunge și ea la munți. Uite,
Îl scoate, i s-a rupt coada lupului. Iată că vin. Auzi, auzi, ziceau de bine. Stăpâne, despre tine vorbesc. Cum să te piardă? Somnorea de greu ca pământul, ușor ca vântul, dormea dus. Seara când mergeau către casă să mulgă caprele, aude bine zise. Stăpâne, eu aș zice să nu intri în casă la cină, că uite cum ți-a făcut legea, să te prăpădească în vremea cinei, lupul e în groapă sub masă. Greu ca pământul zice. Stăpâne, bine că știm unde e lupul ascuns. Acum nu mai avea nicio frică, ci bagă de seamă, ia-mă cu tine înăuntru. Și după ce a ajuns acasă, baba se puse în strungă să mulgă caprele și mulse două scăpă nouă și haideți la cină. Intrară în casă, înainte greu ca pământul, apoi feciorul. Vede bine și aude bine, au rămas lângă staulul caprelor, culcați cu botul pe labe. Greu ca pământul, îndată ce ajunge în casă, se trântește sub masă cu limba scoasă, după cum e obiceiul câinilor. Baba vrea să-l alunge, dar el mormăiește odată de oprind fior de moarte. De frică tace baba. Feciorul cinează, apoi merge la capre să se culce și greu ca pământul după el. Vai, mamă, zice lupul după ce iese feciorul. Vai, de mai sta numai o clipă, câinele acela pe mine mă omora. Am fost, mamă, între munți și m-au bătut două zile și două nopți, dar așa obosit n-am fost ca acum. Lasă, dragă mami, că mâine seară îi aștepta în vatra focului. El s-a pune să se încălzească, ori s-a apropia să-și ia foc în pipă și atunci tu trage-l în foc și-l prăpădește. Aude bine, toate le auzea și le spunea la stăpânul său. A doua zi merg iară cu caprele la pășune și seara când vin, era lupul în vatra focului. Vede bine, văzuse bine când a intrat și spuse stăpânului său. Greu ca pământul, mergând către casă, se tăvălește într-o mocirlă ca bivolii și când ajunge acasă, colea pe vremea cinei, hop în vatra focului, mocirlit cum era, și n-avea cine ce-i face să sară jos de acolo până gătă stăpânul său de cinat. Atunci iese și el, merge la staulul caprelor și se puse cu botul pe labe la picioarele stăpânului său. Acum iar începe bătrâna a plănui cu fiul său cum să prăpădească pe ficiorul de la capre. Mamă, zice lupul cu cap de fier, eu de frica câinelui aceluia voi fi silit să-mi iau lumea în cap? Ia-mi fi bună, numără câte coaste mi-a rupt. Cum m-a stat culcat pe mine? Mă lipise mamă, era pe aci, pe aci să mă nădușesc. Lasă, dragă mami, că punem capăt la toate. Cine a rămas în lume nerăzbunat? Care a voit a trage deget cu noi? De seară, când vine din câmp, tu te bagă sub pragul ușii și când va trece pragul, tu trage-l de picior la tine și-l mănâncă. Aude bine, auzea toată vorba și o spunea stăpânului său. Seara când mergeau către casă, zice vede bine, uitați colo, lupul se bagă sub pragul ușii, vrea ce vrea. Dar greu ca pământul, zice, lăsați-l numai pe brânca mea. Numai îmi arătați unde s-a ascuns. De cum au ajuns acasă și până au plecat iară cu caprele la pășune, greu ca pământul nu s-a mai mișcat de pe prag. Se făcuse urmă în prag de greu ce era. După ce plecară la pășune, zise lupul către mumăza. Mamă, eu nu mai intru nicăieri, că nu mai pot răbda. Câinii aceștia mă omoară. Mai bine mă duc cât văd cu ochii decât să rabd eu așa caznă și ocară, apoi chiar la mine acasă. Nu te supără, dragă mami,
Lasă că potopim noi odată feciorul, apoi câinii. Ori câinii mai întâi, apoi feciorul. Dar pe toți odată nu se poate. Mâine dimineață voi zice să-ți lase câinii acasă, apoi tu vei face un staul țapăn de fier, cu par de fier și cu nuiele de fier. Acolo vom închide câinii. Apoi vei merge și vei mânca feciorul. După ce vei veni acasă, îi vom omorî câinii. Aude bine, auzea toată vorba și îi spunea stăpânului său. Greu ca pământul zice, nu vă temeți, până mă vedeți pe mine, acum chiar și de aceea să rămânem acasă. Să ne lăsăm stăpânul singur la capre, iar de va da de ceva năcaz, să ne strige numai pe nume. Și așa făcură. A doua zi, dis de dimineață, se scoală feciorul să meargă la capre. Bătrâna era sculată de mult. Când dă feciorul să strige câinii, zice baba, nu mai duce după tine atâta haram de câine, că nu am cop de unde-ți da merinde să le împărți și lor. Lasă câinii acasă, că voi griji eu de ei. Și feciorul se învoi. Cât ce plecă feciorul la capre, lupul cel cu cap de fier aduce par de fier ca grinzile de groși și nuiele de fier ca mâna de groase. Și făcu un staul și l-a acoperit tot cu fier. Apoi zise către mumă sa să înceluiască câinii înăuntru. Și înceluie bătrâna în călezne și închise tot cu uși de fier. Apoi lupul fugi în ruptul capului în câmp la fecior. Când îl zări vede bine, zise către greu ca pământul, mă, scoală, că lupul fuge drept la stăpânul nostru. Dar greu ca pământul dormea dus. Atunci aude bine, aude glasul stăpânului strigând, cânișorii mei, nu mă lăsați, că mă prăpădește lupul. Dar scoală, somnoriu, zise. Aude bine, n-auzi tu cum ne strigă stăpânul nostru. Iar greu ca pământul dormea dus pe alt lume. Când era aici pe aici să se apropie lupul de fecior, vede bine și aude bine, sar pe greu ca pământul și îl deșteaptă. Dar scoală odată, somnoriu, să ne scăpăm stăpânul din brâncile lupului! Și se deșteaptă greu ca pământul și numai odată se frecă de gardul cel de fier și gardul tot ferfeliță se face. Apoi o luară la fugă și ajunsere la stăpân mai îngrabă decât lupul. Și mi-ți-l apucară pe bietul lup și mi-ți-l hățire și tot mii de bucățele îl făcură. De atunci nu mai sunt lupi cu capul de fier. Apoi merseră acasă și apucară pe bătrână, pe crăiasa iadului, și-o întinseră și-o hățiră până gândire că i-ar fi de ajuns. Apoi o lăsară și când căzu moartă din gura câinilor, se văzu ieșind din ea un fuior de fum care se făcu muscă și zbură spre fundul iadului. Aceea aruncă duhurile cele necurate pe astă lume, duhul lenei, al beției, al lăcomiei, al clevetirilor și alte duhuri rele de care sunt bântuiți oamenii cei răi. Iar feciorul se întoarse cu când cu tot pe cale îndărât. Când ajunse la apa cea mare, scutură brâul peste ea și se făcu pod de trecură în rai. Acolo merse la Sfânta Duminică, îi mulțumi ajutorință și plecă, dar greu ca pământul nu mai vrut să meargă cu el. Dacă ajunse la Sfânta Vinere, iar îi mulțumi și aude bine, rămase acolo. La Sfânta Miercure rămase și vede bine, iar în schimb pentru el își luă calul, care stătuse aici de când intrase mai întâi în rai, că doar prin rai nimeni nu umblă cu cai. Apoi merse tot pe calea care venise și ajunse acasă mai voinic de cum plecase. Și ce gândiți, câtă vreme o fi trecut de când plecase dinaintea lupului cu cap de fier? Nici o minută, că ospeciorii nici nu se așezară bine pe după mese când ajunse el acasă. Apoi intră și el după masă și se ospătară. Eu încă fui la nunta lor, am ajutat cu câte ceva. Am tăiat lemne cu sapa, am cărat apa cu ciurul și atâta mâncare și băutură am căpătat.
de nici acum nu mi-e foame. Iar dumnealor, de n-or fi murit, mai că și azi trăiesc.